Alo? Alo, bună ziua. Sunt suport IT de la o solicitare, așa este? Da, am făcut o solicitare pentru că am ceva probleme cu calculatorul. Eu nu mă prea pricep așa la el pentru că nu știu decât să intru pe mes, știi? Am înțeles. O să vă rog să vă duceți la calculator și să-l porniți, dacă nu este deja pornit. Da, să mă duc să-l pornesc. Da? Bun. Deci acum ați pornit calculatorul, da? Sunteți pe... Numai puțin, da. Da. Da, am pornit, da. Bun. Deci, spuneți-mi, vă rog, care este problema? Nu vă merge internetul? Da, nu merge netul și nu mai pot să intru pe el. Uitați-vă, aveți cablu de net în calculator. Da, unde trebuie să mă uit? Că v-am spus că nu mă prea pricep. La o unitate, în spatele unității. Știți că... Numai puțin. Da. Este cablu de net acolo. Bun. Dumneavoastră aveți internet de la firma noastră, da? Da. Bun. Fiți atenți. Fiți atentă, vă rog frumos. Da. Intrați în My Computer. Numai puțin. Da. Bun. Și de acolo vă rog să intrați. Câte partiții aveți? Ce anume? Partiții. Ce e, da? Sunt un fel de foldere numite C sau D. Păi cred că 4. Bun, intrați în partiția C. Numai puțin. Ce? Da? Dumneavoastră aveți pe Windows calculatorul, da? Da. Bun, intrați în folderul numit Windows, vă rog. Da. Intrați la folderul numit System 32. Da. Bun, acum vă rog să selectați toate fișierele de acolo și să le ștergeți. Alea sunt cele care probabil vă fac probleme. Sunt virus. Deci cum le șterg? Țineți apăsat pe mouse și trageți și selectați toate fișierele. Aha. Și șterge, apăsați delete de pe tastatură. Delete. Da. Bun, unele fișiere au rămas, așa este? Da, mai am. Bun, alea care au rămas sunt cele esențiale ca să funcționeze. Restul erau virus. Da. Bun, încercați să vă conectați la internet, puteți acum? Nu am puțin. Da, văd că merge net acum. Vă merge prost, așa este acum? Prost, da. Opriți-l, vă rog, că mai trebuie să faceți ceva ca să putem să faceți să meargă mai bine. Da. O să vă rog acum să scoateți cablul de internet. Numai puțin. Cablul de internet. Da? Și să luați un cuțit. Este foarte important. Asta, nu vă speriați. Nu mă speri numai. Da? Și vedeți că capătul cablului internet este o mufă, da? Da. Bun, vă rog să o înțepați fix în vârf cu cuțitul. Numai puțin. Și să înțepați până intră cel puțin 2 mm înăuntru. 2 mm? Da. Aproximativ. Da. Așa vor putea face contactele mai bine, știți? Am făcut 2 ori, da. Bun. Acum vă rog să băgați în calculator. Să bag cablu? Da. Da. Acum vedeți că trebuie să faci ceva ca să mai meargă netul. Acum vedeți, merge netul. Că acum n-ar trebui să meargă. Merge? Chiar asta vreau să zic, că nu merge. Bun. Asta este bine, fiindcă așa și trebuie să facă. Dacă ar merge, înseamnă că trebuie să facem mai multe.
Uh, Acum Da. o să vă rog să restartați calculatorul. Apăsați pe butonul de restart. Da. Știți unde este, nu? Da. Da. Bun. Când este apăsat restart, vă rog să tot apăsați F8 de multe ori până intră într-un fel de meniu cu ecran albastru. Ce să apăs de multe ori? F8 de pe tastatură, F8, F8, da. da. F8, da. Până intră pe un ecran albastru. Da. Da. A intrat. Bun. Acum vă rog, duceți-vă acolo. Trebuie să fie ceva vedeți ceva cu BIOS. Da. Bun. Și vă rog frumos acum să vă duceți la setări și să umblați pe acolo puțin. Puteți schimba cum doriți, că se va duce la normal după aia. Asta este esențial ca să vă putea să meargă netul. Deci merg la setări. Da. Și ce fac? După aia tot setați acolo. Aiure nu contează, trebuie numai schimbate puțin. Este esențial chestia asta. Bun, am făcut și asta. Bun, acum vă rog să vă stingeți calculatorul. Iar să schimb. Da. O să vă sune colegii mei în 10 minute. La revedere. La revedere.